arată prea bine. Îți faci treaba cu el. Ai adus? Da. Nu te-a urmărit nimeni? Sigur? Uneori mă crezi un copil, nu-i așa? Ai grijă de tine. Și tu. Să mergem afară? Nu. Tu ce faci? Când ai venit? Eu cu vreo oră. Cine e cu noi? Se doare? Ba da, o să vin numai. Asta puțin. Oh. Știi că te-am sunat azi de câteva ori? Am văzut. N-am apucat să răspund, că stat pe un șantier și tot așa. Mai aveți mult de lucru? Hai, vino încoace. Ce s-a întâmplat? Ce faci, mă? Bulul meu de carton. La mulți ani, bă, gogoșare. Ce băi? Lăsăm pe tati să lucreze și noi mergem. Îi spunem noapte bună? Uite la acolo. Ah, bun. Ți-l dă imediat. Stai să mergem. E bun. E bun. Haide, noapte bună. Noapte bună. Pa. Mai că nu mi-au dat lacrimile. 8 centimetri, dragule. Și să mai mergi și așa ca la depilare ca să te vadă toți. Prea de tot. Stai. Spală-mă pe spate. În familie, un storcător de fructe, domn specialist. Bași fructele pe aici și iese sucul pe aici. Țuică face? Nu, Nici vin? nu. Păi cum, doar suc? Da, se pot pune și legume. Ce-i scurt? Da, fă o poză. Sunt mamă și învățătoare, așa că zilnic sunt în mijlocul copiilor. Îmi place să lucrez cu copiii și am grijă de ei ca și când ar fi ai mei. Iar pentru a le fi mereu alături, trebuie să am un organism.
Aufrüstung steckt, darf die Gunst einer reichen Dame zu Allah zu machen. Ulrich erzählt in seinen Versen: In der Welt der Ritter alle Leiden klaglos zu ertragen hat. Eine internationale Traumhochzeit. Der Vollzug der Ehe von Beatrix und Friedrich soll von Würdenträgern aus dem Reich Staufer und der Burgunderin nach damaligem Verständnis erst rechtskräftig wird. Für beide ist ihre Ehe in erster Linie steht die Gründung an. Es geht